Bună dimineața! Cu părere de rău. Ia spuneți, doamnă. Am foarte joasă și bătăile la inimă sunt mari și am cu părere de rău, degrabă nu mă duc acasă. am este un câine, doamnă, care latră. Mă vedeți că stau pe live, nu mă judecați și nu întrebați de Lasă ce că te stau judecăm, atât, stai trebuie să mă liniștită. odihnesc. E Păi un odihnește-te, bă, că tu faci TikTok-uri, asta nu e odihnă. în care sunt izolată. Dacă vă uitați la Am crezut că ești la pușcărie, pe bune. sunt doar eu și Păi? ușa mi este izolată. A, Nu mă vede absolut nu te vede nimeni, stai. Așa că Te vede TikTok-ul, lumea. din toată inima pentru toți care mă susțineți. Doamne, dă-i minte la oameni. Aprindeți Ce face amânare pentru... A, și că mori. rugați-vă, vă rog, ca să mă fac bine. Da, doamnă, stângem luminarea cu benzina, sigur. Eu am slăbit foarte mult. A, am crezut că te-ai îngrășat. De la atâta motorină, sigur, te-ai Din îngrășat. ce în ce slăbesc mai mult și mai mult, nu știu cauza. Bagă-ți pompa să te umfle. Glicemia mi este mică, este la 32 și Da. hemoglobina, cred că astăzi o să Da, facă ce și vrăjală. concluzii Păi arată-ți, doamnă, dovezile, nu cu gura. Dovezile, probele. vedem pe parcurs. Da, vedem. Eu vreau să vă mulțumesc pentru toate Da, pe și toate. Săsăit-o. pentru toate susținerea voastră în live. Da. Și să vă doresc multă sănătate și Nu mai fi săsăită, doamnă. Vorbește română, apasă tasta 1. este foarte scumpă. Da, nu mai minți. Că... Este foarte, foarte scumpă. Hai, nu mai plânge, că n-am mărunt. Boschetaro.